Bun, deci astăzi am să vă arăt cum să faceți o animație. Apăsați pe plus și vă puneți cum vreți voi, tutorial, bun. Așa mi-am pus eu că da, fac un tutorial acum. 12 FPS, nu, 4 FPS, bun. Acum am să-mi pun o poză. Bun, și acum mă zice, bă, dar cum poți pui, mă, pozele? Apăsați pe asta cu un munte și soare și gata. Create project. Bun, și acum ai faza asta. Îți iei aici negru, eu am negru, și îți pui pixel, apeși pe cercul ăsta cu un punct și pixelii ți iei și ți pui la 3 pixeli și te apuci să dai pe aici, așa. Bun? Te apuci acum să dai. Ei bine, eu am să pun că nu vă las să vă uitați la mine cum fac aici niște granițe. Deci da. A, da, și nici n-am terminat granițele, dar am uitat să vă zic. Trebuie să creați un layer nou, că nu puteți să faceți pe primul layer, trebuie să faceți pe layerul 2. Scuze că v-am zis chiar acum, deci, da. Deci, în fine. Bun, și acum am terminat și veniți, apăsați pe pensul asta din nou și apăsați pe culoare. Apoi luați pe aici, pe la albastru, așa printre bleu și printre albastru și ți iei o culoare cam așa, care ar trebui să facă ceva de genul așa și îți faci pe acolo, îți faci marea cu lacurile gen și râurile, dar pe harta asta eu nu am râuri și am numai un fel de lacuri, deci în fine, așa că da, pun pauză la filmare că nu trebuie să vă uitați la mine cum fac eu astea și vreau să vă zic și nu contează care le pui prime, poți să faci primul mările cu lacurile sau prima oară granițele, că nu contează cum le pui primele sau ultimele granițele, deci nu contează deloc. Bun. Ok, bun, deci acum am terminat de făcut conturul și chestia care e foarte plictisitoare, dar dacă vrei o animație foarte bună, trebuie să le faci. Apoi vii aici și apeși pe găleata asta, apeși a doua oară pe găleată, apeși pe culoare, apeși pe chestia asta de aici din colț și trebuie să-ți apară treaba asta, apoi să fie cu culoarea cu care ai făcut conturul și apoi dai pe aici așa, ca să faci pe aici, așa, bun, și cred că e gata, am să pun pauză ca să văd dacă e toată bine. Bun, deci după cât de bine m-am uitat eu, nu am pe aici nimica. Bun, ceea ce e foarte bine. Rămâne aici, schimb culoarea din nou. Uite, de exemplu, prima oară eu iau cu roșu, ia cu prima culoare, cu cea mai întunecată culoare, adică am, da, gen, eu am pe undeva, gen, mi-am făcut un fel de palete din astea cu culorile mele proprii, puteți să vă faceți și voi. Așa, bun. Ce am greșit cu ăștia doi? Stai, am greșit. Nu faceți așa, nu faceți așa. Deloc. Nu faceți. Trebuie să puneți ăsta, să-l ștergeți, că și așa nu vă ajută cu nimic. Creați unul nou și de data asta pe acesta îl puneți jos, apoi vă puneți din nou pe layer 2, apăsați pe asta cu două pătrate și cu unul punctat, apoi te pui pe ăla jos și apeși pe cele două pătrate întregi și gata. Acum le ai așa, foarte bine. Acum pot să pui astea, dar ce am greșit la astea eu oare? Bun. Intrăm pe ăsta și le facem înapoi. N-ai ce să faci. Așa faci o animație perfectă, da? Așa. Bun. Pac. Și pac. Gata.
Bun. Acum pot așa, bun. Pam, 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 pam. Bun. Acum am făcut. Și țările pe care nu le vreți, luați așa cu alb pe găleată și puneți cu alb pe acestea. Bun, uite, de exemplu, eu nu le vreau pe alea acolo. Și uite așa. Sunt pe layerul bun? Da, sunt pe layerul bun. Adică țările pe care nu le vreți. Eu nu vreau Elveția, că e, știți voi cum. Așa că, da. Acum facem echipa albastră. Avem țări foarte puternice pe echipa roșie, adică Rusia. Acum punem Ucraina aici, pac, România, Grecia. Punem. Asta nu știu, a Greciei. Dau Greciei, nu mă interesează. Pun pentru a Greciei. Pun a Greciei, nu mă interesează. Bun. Croația va fi pe echipa asta. Italia. Tu. Și tu. Bun. Acestea sunt echipele normale. Și tu revii aici. Sau nu. Nu revii. În schimb, tu revii și tu revii. Ok, bun. În situația asta, cu Azerbaijan pe echipa albastră, bun, Turcia se pune pe echipa albastră. Bun. Și acum restul pe care nu le-am colorat, le pui cu galben, adică pe echipa lor proprie. Adică, practic, echipa cea mai slabă, că, da, știți voi. Bun. Și acum eu am să-mi pun asta mare rău. Și asta ultima de aici este pentru gen atacat. Pentru teritoriile luate. De altă țară. Gen de altă echipă. Bun. Și da. Încerc acum să fac cât mai realist. Că da, știți voi ce se întâmplă acum în Ucraina. Din păcate. Da, războiul. Știți voi. Aia. Așa că colorăm teritoriile astea ca teritoriile Rusiei. Le luăm și le punem. Sunt ocupate de Rusia acum. Bun. Și acum, după cum vedeți, am pe aici așa. Și de-aia am să pun așa. Cu un așa mai mic. Ca să putem să o luăm așa. Că da. Așa? E bine? Cred că e bine. Sau? Las așa. Bun. Și acum, plus. Aoleu, stați. Ștergeți asta, nu. Ștergeți. Și apăsați pe plusul ăsta, țineți apăsat și puneți pasta din mijloc. Și gata, e bună. Și acum crezi și la fel, bun. Acum facem atacuri. Atacăm. Da, toată lumea știe ce se va întâmpla cu Armenia. Toată lumea știe. Așa că, da. Gen, da. Nu prea se va întâmpla lucruri bune. Nu se vor întâmpla lucruri bune deloc.
Bun. Deci, da. Toată lumea știe ce se va întâmpla. E păcat. Nu prea-mi pare rău deloc. Bun. Acum 3 și faceți și gen tot așa. Acum agenda. Faceți tot așa. Schimbați și tot așa. Uitați. Deci puteți să faceți cum vreți voi. Da, și dacă un teritoriu, gen, dacă o țară își ia teritoriile pe care le avea, faceți cu culoarea normală a unei țări. O faceți cu culoarea normală a unei țări. Ca să vedeți, cam așa ar trebui să fie. Deci am să pun pauză la filmare, în timpul ăsta vă puteți face și voi animația voastră, adică puteți să ieșiți și intrați pe Flipaclip dacă l-aveți instalat, dacă nu vi-l puteți instala dacă vreți și da. Ok, bun, mi-a luat foarte mult să fac animația asta și acum am terminat-o și eu. Bă, stai, da, așa era corect, așa, bun. Deci mi-a luat foarte mult. Sper că vă place. Am să dau drumul și sper că vă place. Deci, da. Uitați-vă, sper că vă place. Nu știu. Am luat-o și așa, am mișto. Sper că vă place. Sper că vă place animația aceasta. Și da, sper că vă place. Adică sper că vă place foarte. Da, și s-a terminat. Pe bune. Ok, bun, deci gata și cam așa arată. Pe bune. Stați pe. S-a întâmplat ceva, nu știu. În fine. Și cam așa arată în final. Da, cam așa arată în final totul. Dacă știți ce zic, cam așa arată în final. Bun, deci ăsta a fost tutorialul. Sper că și vă să vă folosiți de acest tutorial. Dacă vă folosiți de acest tutorial, uitați-vă pe aici, pe la ăstea, cum trebuie să faceți, cum trebuie să faceți pe galben, pe aici, și cam așa, ar trebui să le iei pe ăstea de la galben, pe ăstea de la albastru, cam așa, ar trebui să le iei și pe ăstea de la roșu, ar trebui cam așa să le iei. Deci, da, sper că acest videoclip, acest tutorial a fost folositor pentru voi. Și ce mi s-a întâmplat de nou? Mi-a ieșit de aici. Sper că acest videoclip a fost folositor pentru voi și da, deci și